Bună dimineața! Ce frumoasă e viața! Din nou cu mine pe La Drum cu Tea. Astăzi am încărcat un nou vlog pe canalul meu de YouTube și anume Santa Cruz de Tenerife, unul dintre cele mai frumoase orașe ale insulelor Canare. Haideți pe contul de YouTube să-l vedeți. Vă aștept cu drag și dacă n-ați văzut celelalte vloguri cu carnavalul, cu obiective turistice, intrați să le vedeți și pe acelea. Poate o să vă placă. Astăzi e o nouă zi cu soare aici în Danemarca. Este foarte frig, astăzi bate și vântul. În spatele meu o domnișoară tocmai a făcut baie. Apa este înghețată. Acolo un domn face un fel de nu știu, face cata, cred că.